Salutare lume și bine v-am găsit la un tutorial. În acest tutorial vă voi învăța cum să jucați un mod pack în Minecraft fără cont premium. Ok. Întâi intrăm pe acest link. Linkul va fi în descriere. Deci puteți scoate Dovlanda Dovlanda tehnic launcher care arată așa. Stați. Logout. Trebuie să scrii doar un username care dorești. Nu prea contează și gata. Poți să scrii și bla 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 și gata. Știți, doar de pe site-ul normal trebuie cont premium. Ok. Am niște bug-uri. Ok. Vă va apărea aici în colț, vă va apărea să așteptați 5 secunde și apoi să apăsați pe cum e la voi în limbă, la mine e în rusă și mie îmi scrie pe rehod n-are reclame. Și sar peste reclamă și mi se dovlandează. Și va trebui să-l trageți pe ecran și să jucați. Stați mai bine să vă arăt. Ok, v-am explicat. Nu știu de ce are calculatorul meu. Și o să intrați, o să apăsați da, veți scrie username-ul, deci vă alegeți un mod pack. Ok. Și vă asigur, merge 100%. Ok, cam atât a fost. Sper că veți putea juca liberi în mod pack. Pa!